Bună! Pentru astăzi am ales să abordez puțin diferit tutorialele, așa că m-am gândit să fac un calup de tutoriale care înglobate să fie doar unul singur, ele referindu-se la construirea unei scene de interior de la zero. Iar pentru asta azi vom urmări prima parte. Începem prin a importa modelul 3D de la butonul de import. Acest model 3D a fost realizat desigur în alt plan. Voi adăuga un tutorial și pentru asta. Să-l importăm în bibliotecă, eventual îi dăm o denumire cât mai sugestivă. Și mai departe va trebui să-l plasăm. Mi-am ales această scenă și după cum observați, încăperea noastră este cumva plasată la etajul 1, să zicem, în orice caz nu la parter, așa că voi reveni în Lumion și aici voi amplasa modelul meu 3D la înălțimea de aproximativ 3-4 metri, depinde de preferință. Dau click stânga pentru a plasa. După ce am reușit să plasez obiectul meu 3D, o să încerc să intru la interior ca să ne ocupăm puțin de materiale. Eu am pus niște materiale orientative în alt plan, dar nu cele pe care vreau să le am în rezultatul final. Bun, voi merge la materiale și dau click stânga pe elementul a cărui material vreau să le schimb. De data asta merg la Outdoor, voi merge la Bricks și voi alege aceste cărămizi negre, doar că în cazul în care nu sunteți mulțumiți de aspect, putem modifica desigur puțin textura cu ajutorul controlerului, așa cum fac și eu. Putem modifica relieful, cât de ieșite în relief vrem să fie. Scalarea, mie mi se par puțin cam mici, așa că le-am modificat puțin. Reflectivitatea și culoarea elementului, pe care o voi face neagră, aș vrea să fie un negru un pic mai intens, nu foarte negru, dar oricum nu griul acesta. După ce am terminat, o să confirm prin acest văzut, ca la orice material este valabil peste tot, și mai departe încep să atribui restul materialelor pe care deja le am în biblioteca Lumion. În cazul de față, această textură de beton, după cum vedem aici, avem mai multe texturi. Ulterior, în această zonă, eu am un șemineu și voi face încadramentul lui din metal, un metal negru, pentru a se potrivi cu piatra pe care am ales-o. La fel, confirm prin văzut și trec un pic mai în dreapta la acest profil metalic pe care eu l-am aici. Aleg o textură de metal, voi vă puteți pune orice textură, din partea mea puteți face aceeași scenă sau o scenă diferită. Vreau să observați cum modific controlerele și verific în permanență dacă aspectul este cel pe care mi-l doresc. În cazul în care nu, încerc să modific mai mult, să văd cum fac să am rezultatul dorit. Eventual fac relieful, modific relieful, fac mai lucioasă suprafața, chiar mă voi juca cu culoarea și Un truc pe care eu îl folosesc este
acela de a folosi butonul de weathering, unde putem adăuga o patină a timpului pentru materialul nostru. Observați cât modific, cu atât prinde acea rugină specifică metalului. Dacă ne depărtăm, observăm acum mult mai bine, dar totuși e un pic cam multă rugină, nu vreau să ajung, nu vreau să pară chiar atât de vechi, să spunem așa, așa că voi reduce puțin. Mai departe mă ocup de textura de sticlă, voi vreau o sticlă cât mai transparentă și simt că nu e prea complicat. Confirm din nou prin văzut și îmi mai rămân pereții, tavanul și pardoseala. Pentru pereți nu am neapărat ceva în cap, așa că mă voi duce la plaster, aici unde m-am apăsat eu, și voi alege oricum o textură albă, să vedem pe care o alegem. Cred că o să merg pe aceasta, arată chiar bine. Nu voi interveni cu alte modificări. Și mai departe o să ne ocupăm de partea de acoperiș. Aș vrea să am un lemn aparent, să am mai multe texturi suprapuse și cred că mă voi folosi de un lemn poate mai închis, ceva de genul, și în caz de față, după cum vedeți, totuși nu are orientarea pe care o vreau și nici textura. Aș vrea să umblu puțin la ea. Fără nicio problemă, exact ca la celelalte o pot modifica. Cum am zis, pot modifica orientarea pe X, pe Y, sunt butoanele de jos de aici, de la offset. Pe Z, deci pot modifica pe orice axă. Și, desigur, orientarea, care este foarte importantă. Eu vreau să vină cumva pe direcția opusă. Iar aici, la heading, îmi apare exact unghiul la care eu întorc materialul. Am ajuns la 90, ceea ce e perfect. Mai sunt câteva setări pe care eu le pot face, dar revin la weathering. Pot observa clar diferențele atunci când umblu la controlele de aici. Și, desigur, la cele de sus cu care v-am obișnuit până acum. Asta până când ajung la rezultatul dorit. Dacă, nu știu, pe parcurs îmi dau seama că nu e chiar rezultatul pe care le vreau, mai pot reveni fără nicio problemă. Iar acum vreau să aduc partea de pardoseală, parchetul, să zicem așa. O import o suprafață diferită și o poziționez la fel ca modelul meu, folosindu-mă de folosindu-mă de înălțime prima oară, pentru a-i seta înălțimea. Ați văzut că atunci când apăs pe H, automat eu mă voi mișca doar pe axa Z, adică voi modifica înălțimea elementului, înălțimea de la care este atribuită elementul, și dacă ne uităm aici mi apare exact cota atunci când efectuez această mișcare.
spunem că aproape l-am fixat ca înălțime. Dau click stânga pentru a-l poziționa și ulterior, dacă vreau să mai fac și alte modificări, pot face pur și simplu cu selecție. Se modific mai mult înălțimea, să modific pe orizontală, într-o direcție sau alta. Important este să se potrivească la interior cu modelul meu. Bun, acum că l-am poziționat, ce am de făcut este să-i dau și lui, desigur, o textură. Voi căuta o textură de piatră de data asta, nu știu, granit sau vedem ce se potrivește cel mai bine pentru scena noastră. Nu, e în funcție de preferințe. Eu nu sunt sigură că voi rămâne chiar la textura pe care o aleg acum. Pentru că e posibil să se schimbe cu totul și cu totul imaginea când încep să plasez mobilierul. Și am realizat că mai am un element din sticlă pe care l-am neglijat. Și desigur la exterior am aici o balustradă care va apărea în randarea mea. Am o terasă și voi da o textură, mă voi folosi toate texturile din Lumion. Pare ok din interior, mă interesează foarte mult imaginea creată din interior spre exterior. Dau o textură de metal acestei mâini curente. Și din nou mă joc cu reflectivitatea, cu stratul de luci și așa mai departe, până obțin exact rezultatul pe care îl vreau. Cam atât a fost pentru partea de azi. Vom continua data viitoare cu partea a doua, unde vom vorbi despre plasarea obiectelor pe care le import, desigur, din alte biblioteci. Mulțumesc! Sper că v-a stârnit curiozitatea, așa că vă aștept data viitoare să urmăriți cum construim această scenă până la capăt.